Ai trezit dimineață și ai găsit astfel de mușuraie pe la tine prin curte, prin grădina de zarzava, prin flori sau eu știu, pe unde ai tu un teren și îl îngrijești cu drag, să știi că te confrunți cu o problemă destul de gravă, pot spune, pentru că tocmai te-ai ales pe terenul tău cu o familie de cârtițe. Dacă își mai cheamă și neamurile, cum poți observa în aceste imagini, să știi că este o mare problemă. Eu locuind la țară pot să-ți dau câteva idei, câteva sugestii cum ai putea să scapi de ele, nu să le omori, ci să le alungi după terenul tău prin metode destul de ușor de pus în practică. Dacă le vei prinde și le vei face rău, poți să ai probleme, pentru că mai nou cârtițele sunt protejate de lege. Aceste mușuraie nu sunt făcute de orbeți, dar în acest clip o să vorbesc puțin chiar și despre problema orbeților, câinilor de pământ, cum mai li se spun, și cum am putea noi să scăpăm de ambele probleme prin metode care le putem pune în aplicare la noi în gospodărie cu o investiție minimă și, eu știu, cu foarte puțină muncă. Deci cam așa arată un mușuroi făcut de cârtițe. Haideți să vă arăt pe unde a fost scoasă această cantitate de pământ. Deci dacă aveți astfel de mușuraie în curte, faceți exact ce fac și eu. Deci în primul rând o să-i caut gaura pe unde a scos acest pământ. Ia priviți. Observați, nu? Are o gaură pe unde a scos tot acest pământ, pentru că acea mică viețuitoare își face niște galerii prin pământ care fac legătură între mușuroaie, zonă prin care cârtițele își caută hrana. Oameni buni, am schimbat locația cu gândul că vă voi putea arăta anumite zone pe unde sunt orbeți. Cum sapă, cum arată mușuroaiele, ceva asemănător cu ale cârtiților, decât că este mult mai mare. Problema se pune în felul următor, că despre cârtițe începusem să vorbesc la începutul clipului, cum scăpăm de ele. Ați văzut că ele formează niște galerii, aleargă pe acolo după hrană, nu vă gândiți că o să vă distrugă grădina, că vă mănâncă pe acolo toate rădăcinile, nu. Ele se hrănesc doar cu insecte. Insecte mici dăunători care îi găsesc pe acolo prin pământ, larve, viermișori, mă rog. Deci nu vă gândiți că o să vă mănânce acum, eu știu, rădăcinile la ardeiul gras sau la roșie, sau eu știu, o să mănânce cartofi. Nu, în niciun caz, doar insecte. Deci ele nu distrug decât dăunătorii care sunt pe acolo prin pământ, în jurul plantelor și legumelor care le avem noi plantate prin grădină. Deci dacă vreți să scăpați de aceste mici viețuitoare, să nu mai vă distrugă gazonul, grădinile, mă rog, ce mai vă poate distruge, pentru că ați văzut cum arată zona unde ele invadează, puteți folosi niște trucuri foarte simple pe care vi le explic acum. Simplu, ați găsit gaura, băgați pe gaură tot ce credeți dumneavoastră că prin descompunere o să degage un miros urât. Adică bucăți de carne, mai ales de pește, că acela miroase foarte urât. Eu știu, intestine de la, eu știu, o pasăre pe care a tăiat-o, excremente ale unor animale, cum ar fi câinele, cum ar fi porcul, cum ar fi găinațul de găină. Băgăm pe galerie, încercăm cu lemn să le băgăm cât mai mult și după aceea astupăm mirosul, o să le deranjeze și o să plece. Pentru că ele sunt foarte deranjate de miros în primul rând și sunt foarte receptive în momentul în care simt vibrații. Deci dacă aveți în zona aceea un câine de drum, nu știu, pisici, sau mergeți dumneavoastră mai des, sigur nu o să apară acolo. Plus că în acele găuri pe care au scos pământul putem să băgăm și anumite bucăți de material îmbibate bine într-un lichid urât mirositor, cum ar fi, eu știu, benzina, motorina, uleiul ars sau, de ce nu, chiar și diluantul. Le băgăm, rămân acolo, astupăm, ele o să dispară, dar aveți grijă că dacă sunt mai multe, eu știu, mușuroaie, trebuie să băgăm în mai multe locuri, deci nu numai băgăm într-o gaură și gata. Ați văzut că sunt prezente pe internet anumite fumigene care la fel le dăm foc, le băgăm înăuntru, degajă un fum care în timp le-ar face rău. Sunt lucruri care au efect doar pentru o perioadă scurtă de timp, exact cum sunt și acele aparate de ultrasunete care din punctul meu de vedere le cumpărăm degeaba. Deci dacă vrem să scăpăm neapărat de ele, v-am explicat câteva mici trucuri prin care noi putem să le facem să plece din acea zonă. Dar aveți grijă, pentru că aceste mici viețuitoare le puteți prinde cumva și în anumite curse. Dar nu vă îndemn să faceți acest lucru, pentru că v-am spus, ele sunt protejate de lege și în ultimul rând ele nu ne afectează terenul decât prin acele mușuroaie care, vă dați seama, într-un loc pe care noi îl vrem neted și frumos, să apară un mușuroi, e o problemă. Deci încercați aceste mici trucuri pe care vi le-am spus, pentru că au efect.
Dacă mai vreți să mai încercați, puteți să luați și să faceți un macerat din găinați de pasăre, păsări pe care le aveți dumneavoastră prin curte. Puteți să puneți anumite substanțe care la fel miroase urât. Ce găsiți dumneavoastră prin gospodărie? Pur și simplu puteți să puneți orice. Ce credeți dumneavoastră că miroase urât, băgați acolo. Și cu ajutorul unui furtun sau un pet pe care îl tăiați ca o pâlnie, îl puneți acolo și turnați. Astupați bine și la fel o să aibă efect. Deci, oameni buni, despre orbeți nu știu câte aș putea să vă învăț, pentru că orbetele, din punctul meu de vedere, este unul dintre animale care eu nu l-aș vrea prin preajma mea, pentru că el distruge absolut tot. El se hrănește cu tot ce înseamnă rădăcini, tot ce înseamnă bulbi. Deci el distruge tot, dar se și hrănește cu aceste lucruri pe care el le roade. Este mărișor, undeva la 30 de centimetri, este un brun cenușiu și maroiatici am mai văzut, au niște dinți proeminenți în față și efectiv roade tot. În momentul în care vedeți că un pom din livadă s-a uscat, a tras de el și s-a rupt și vedeți că sunt rădăcinile afectate, să știți că vă confruntați cu atacul unui orbete. Orbete, cățelul pământului, care din punctul meu de vedere nu-l găsiți chiar peste tot. Eu am văzut în partea Dobrogei acolo, pur și simplu erau o grămadă. Orbetele nu putem prinde decât cu anumite curse și cu anumite mici trucuri pe care, din punctul meu de vedere, încercate, vedeți la față locuri dacă au efect. Pur și simplu luați niște excremente de câine, le aruncați cumva în galerie, astupați și vedeți ce se întâmplă. El de obicei nu suferă aceste mirosuri și lucruri care sunt străine în zona pe unde umblă și așa o să se deplaseze în altă parte. Dar luați-vă un cățel din acela bubicar, din ăla mic sau șoricar, cum zicem noi, și vă spun că este singurul animal care îi poate face rău. Oameni buni, nu mai lungim vorba, că deja v-am plictisit foarte tare. Vreți să faceți un lucru bun și să nu vedeți astfel de probleme pe la noastră prin gospodărie, încercați aceste mici trucuri. Aștept păreri pro și contra la secțiunea comentarii, de ce nu, chiar și cu alte sfaturi, pentru că toți mai avem de învățat. Nu le știm niciodată pe toate. Numai bine vă doresc!